Salutare și bine v-am regăsit la primul meu episod aici cu Clash Royale. Iar acum vreau să fac câteva bătălii, dar în primul rând vreau să donăm ceva. Și da, aici sunt prietenii mei. Și haideți să începem să facem. Deci este level 9 ca și mine. Cheamă Brice 2CC, are în clanul Les Kenios și are 2754 de trofee. Hai începem cu un push cu Fire Spirit și Elite Barbarian. Și trebuie și un zep, dar nu am. Ok, bine, au ajuns. Am ajuns. Acum trebuie decât dăm aici. Și ne apărăm. Decât și da. Nu uitați, dacă vă place să dați un like și să vă abonați. Atacăm cu un execuționer. Și haideți să trimitem un miner. A pus Wizard. Da, că am reușit să dăm ceva damage. Măcar am luat și un turn. Dar i-am luat și din celălalt puțin din viață. Acum iarăși o să dăm un push, dar dăm Fire Spirit, Elite Barbarian în față și dacă are ceva un zep, sau să dăm zep să îl oprim. Hai că am dat bine. Am dat destul de bine și da. Acum din păcate a făcut el un push foarte bun, dar o să-l oprim noi. Deja l-am oprit. O să ajungă Bomb Skeleton Bomb. Și da. Ne-a luat ceva din viață. Și episodul ăsta o să fie puțin cam scurt. O să facem decât un match, fiindcă am un slot liber. Hai, atacăm iarăși, facem un push aici. Dăm minerul și cu Goblin Barrel. Și punem... e bine, i-am luat și turnul ăsta. E 2 coroane la 0. Nu știu de ce, dar mă obișnuiesc să zic mă obișnuiesc să zic am luat 3 stele. Fiindcă eu de mai mult timp m-am jucat și Clash of Clans, dar m-am lăsat. Nu zic că nu-i mișto sau nu-mi place, dar na, m-am plictisit de Clash și m-am apucat de Clash Royale. După cum vedeți, meciul ăsta e al nostru. Dăm un zep pe Baby Dragon și deja n-are ce să facă, trimit un miner și da. După cum vedeți, am o legendară, minerul, cel care mi-a căzut din cum se numește, Super Magical Chest și mi-am și Sparky, stai să vi-l arăt, am câștigat un Golden Chest. Mi-am și un Sparky care acesta mi-a căzut din Legendary Chest. La fel, mai am un prieten pe nume Dragoș, în care, acesta este, în care, cum să vă zic eu, da, a ajuns și el în arena 8, dar a derancat. Minerul i-a căzut din Clan Chest, la fel ca mine, doar că mie mi-a căzut din Super Magical Chest și Sparky tot din Legendary Chest ca mine. Deci practic avem aceleași legendare. Așa, haideți să ieșim puțin și da, acesta a fost episodul de azi și dacă v-a plăcut sper să dați un like. Pa, pa!